Am luat-o pur și simplu dintr-o întâmplare. Baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler ben. Urlar geliyor, yat yere yat yat, nezaret et. Cum ai ajuns de ce această mașină? Această mașinuță, și anume 30-ul, din punctul meu de vedere, e mașina mea de suflet. Primul meu E30 a fost în 2015. Era un coupe, non-facelift, din 86, 2.5 de fabrică. Mașina ulterior am desfăcut-o pentru a face frigideria cap-coadă. Moment în care acest lucru s-a întâmplat și de la vremea respectivă s-a aglomerat foarte tare cu lucrările, m-a ținut undeva la 6 luni. Ulterior am renunțat la proiect și mi-am luat E36-le. Am mai avut câteva modele până să ajung la acest ursuleț. Pot să spun că mașinuța aceasta am luat-o pur și simplu dintr-o întâmplare. Pur și simplu eram la câteva prieteni la garaj, m-am întâlnit cu proprietarul și mai în glumă, mai în serios l-am întrebat: vinzi mașina? Bă, nu știu, o vând. Fă-mi o ofertă, zic că e mașina ta, fă-ți un preț la ea, hai să vedem ce putem face. Cred că a durat în jur de o săptămână, timp în care m-am tot ținut de el, hai să, mai nu știu, aș vinde-o, n-aș vinde-o, o vând, hai că e prețul ăsta, hai că nu e prețul ăsta. În fine, după o săptămână am reușit să ajung la o înțelegere cu tipul. Am plecat fain frumos cu platforma, am urcat ursul pe platformă și am venit cu el în Ardeal. Ce pot să zic? Mașina e una modificată, deci nu e un urs original. Cam ce mai are original de fabrică? Original de fabrică, putem spune că OM are capota, nările, bările. Motorizarea este un 2.8, deci motorul este un 2.8, puțin modificat, cu admisie M50, cu axe. 2.8 mânărit. Exact, un 2.8 puțin mânărit, axe de 3.0, admisie M50, filtru sport, soft, agresiv. Bine, le-am luat acum un pic aiurea, am ambreiaj M20, un ambreiaj ușurat cu Kevlar, recondiționat cu Kevlar, de viteze ZF, short shift de Z3M, OM, autoblocat, 3.15, carcasă mare. Cum ai ajuns să pui suspensie TEA Technics? Lumea zice că TEA Technics-ul e mai bine nu o pui. Da, de acord cu tine. Însă, să fiu sincer, suspensia aceasta a fost a mea. Cred că eu dădusem fostului proprietar prin 2016, an în care și eu la rândul meu am primit-o de la un prieten această suspensie reglabilă. Într-adevăr, e suspensia TEA Technics, care o știm toți că era într-adevăr o suspensie în regulă, nu de performanță, dar o suspensie care, zic eu, pentru o mașină daily era ideală, okay. Și destul de ok și la preț, adică un low cost de calitate. Nu aveai pretenții prea mari. Comparație preț-calitate, chiar ok. Era chiar ok, bineînțeles, acum probabil ca și majoritatea pieselor nu se mai fabrică exact ce se făcea înainte. Dar eu sunt mulțumit, momentan e ok. Probabil când se va fi obosită de tot, atunci clar voi trece la altceva, tot reglabilă. Dar asta rămâne de văzut exact. Da, eu zic că un an, doi, nu va mai ține lejer. Am fost să te întreb, cum de noi Angelizer? Sebi, în primul rând, îmi place să fiu un pic mai diferit față de restul. Nu înseamnă că dacă am Angeluri, nu sunt, fiecare acum are gusturile lui, gusturile știm și noi că nu se discută. Am vrut așa un semi-original să fie mașina. Varianta de far depo mi s-a părut cea mai ok și mie. Nu îmi plac Angelurile pentru că
unde vezi BMW, nu contează că e 46, e 39, Angel. Și atunci ursulețului cred că îi stă cel mai bine cu poziția lui originală, indiferent că e modificat sau că nu e modificat, indiferent că e OEM, original. Cel mai ok, poziția originală a mașinii, care a venit ea de fabrică. Înțeles. În legătură cu evacuarea, ea sună foarte agresiv. Cum ai făcut acest lucru? Păi avem evacuare pe Atenis cap-coadă, și anume șerpi pe Atenis, îmbrăcați în bandă termică, apoi continuat cu traseu dublu cap-coadă cu finală Atenis. E un sunet deosebit, pot să zic că sunt mulțumit pe partea de sunet. Într-adevăr, în anumite momente se aude puțin, cam tare, dar m-am obișnuit, îmi place și dacă știi să mergi cu ea un pic mai atent, poți să faci să se audă și ok. Nu ai probleme cu poliția din cauza asta? De obicei dacă ai un pic grijă și nu te adaptezi pe contexte, doar de obicei și cei de la rutieră, când văd o mașină puțin mai aranjată și cu gust, cam trec cu vederea. Da, asta e partea încă bună. Da, și plus de asta contează și foarte mult felul cum abordezi subiectul cu ei. Exact. Pentru că dacă ești un om care vrei să-ți arăți fumurile din cap, atunci îți arată și fumurile pe hârtie. Pe hârtie, exact. Tot ceea ce ține de mecanică, motorizare, frâne, pot să spun că merg liniștit pe orice distanță, e o mașină sigură. S-au schimbat cam tot ce ține de ruleți, toate piesele de pe motor sunt noi, furtune, antigel, ulei, radiator de răcire, de 2.4 diesel. Deci în momentul de față, cu tot ce ai dat pe ea și cu ce mi-ai băgat în ea, chiar și în întreținere și în furtune, cam la ce preț te-a scos? În mare. Mașina, dacă ar fi să fac o evaluare, are inclusiv punte modificată, adică schimbată. Am văzut că e o cumelată. E36 compact, da. are trecerea de la 4 la 5 trezane. Ce să zic, prețul corect al mașinii cred că s-a ridicat undeva la 10.000 de euro. Acum... Că cu 10.000 de euro, dacă vine ceva și ți-ar dai video? Da. Poate că aș vinde, deși mi-ar fi greu, dar deci eu cu 10.000 ăsta fi un preț corect la mașină. Acum, ca oricare, când te îndrăgostești sau când te atașezi de o mașină, chiar dacă ți se oferă un preț, de multe ori nu e relevant. Pentru că e vorba de ceea ce îți place și știi că poate cu banii aia nu-ți mai poți cumpăra o mașină la fel și să ai un setup identic cu cel pe care l-ai avut. Până atunci, haideți să vedem interiorul mașinii. Văd că sunt niște panouri de uși de piele, nu știu, mă gândesc că e mai rar. Da, mai au mici defecte specifice vârstei. În schimb, învârtim un volan de 30 OMP, concav de drift, îmbrăcat în Alcantara, cu sătură galbenă. Avem și un set de scoici. Nu neapărat o marcă anume, dar sunt destul de confortabile și le recomand celor care vor o mașină daily. La interior nu s-a modificat nimic în mod special, în afară de volan și scaune. În schimb s-a retapizat bancheta spate, plafonier și plafonul de asemenea. Așa era și original? Negru? Nu. Original negru nu era. Am ales varianta asta pentru a face discrepanța dintre alb și negru, deoarece dau foarte bine împreună. Sunt un cuplu perfect și atunci am ales varianta
negru cu alb. Este un 2.8 modificat. Modificări care se fac la generale la majoritatea aspiratelor, nume admisia M50, axe de 3.0, emisie de 2.5 non-vanos pusă pe evacuare, are TA Technics cu șerpișori îmbrăcați în bandă termică, se poate observa. Cap-coadă dublă din inox, finală TA Technics. Soft, agresiv, ce să zic, mașina trage destul de blană, se dă foarte bine. Mergem cu o suspensie TA Technics, cea care era cândva cea veche, adevărată, reglabilă. După cum vedeți, ca și îmbrăcată este în niște tramonturi R17 modulare din 3 bucăți, 9 cu 10J. S-a mers un pic și pe partea de design un pic sport, dar cât mai originală. Adică un eleron de IS, praguri, lip față de IS, mici, să zic așa, mici detailing-uri făcute la mașină. În rest, mașina a prins așa un contur mai, să zic așa, mai sportiv. Rău e când ai multe, rău e când ai puține. În mare parte cam astea ar fi niște modificări, mai sunt multe, dar... Uitați-vă voi aici doar cât îi de lățit cu puntea de la E36. Deci altfel arată pe drum. Opa, să pune în frână. Altceva. Un pic de la anvelope. Le-a berberit puțin. De asta nici nu, de asta de multe ori am preferat să merg cu table, deoarece jantele pe care le am, tramonturile astea sunt destul de late și n-am putut să pun anvelope mai late. Oricum ating și astea care le am, pe care le am pe mașină. Și facem o întoarcere aici? Da. Bine, nu de lată, că n-am. Pare rău că n-am jantele pe tablă pe ea, că altfel vedeam noi o... Deci mergem în regim daily, nu vrem să arătăm performanțe auto, performanțele se arată pe pistă, nu pe străzi publice. Las că vine vatra dornișa pe acolo. Îmi pare rău că nu s-a ținut și anul acesta, cu siguranță aș fi participat. Dar nu se mai ține ori deloc. Speranța moare ultima. Opa, un bumper. E bine.